O să descărcăm jocul Siren Head. Nu știu cine mai s-a jucat Siren Head pentru prima dată. Eu nu am jucat deloc Siren Head. Așa, Siren Head. Trebuie să sprântăm Siren Head. Am scris așa, Siren Head. Dar foto așa că nu ne arată. Nu știu dacă voi aveți acest șoc. Nu știu dacă voi aveți un șoc pe care să ne vreau să-mi spuneți cum îl cheamă, pentru că vreau să-l descarc. Cred că voi știați că am haina Foxy. Dacă vreți, puteți să scrieți acolo în fete roz. Sau să ne apare o haină cu Foxy Sirena. Cred că toți o știți pe Foxy. E fană în tot Bucureștiul, Doamne! Nu știu ce am făcut poză pentru că am întâlnit-o. Da. Poate hai să le spunem de care consult de care să apară un foc pe tine. Dacă știți. Da. Dacă știți, am să vă să știți, dar nu să iau. N-am mai luat în la cărcat. Îl mai iei? Până atunci, hai să ne uităm pe YouTube la TikTok-urile mele noi. Da. Puteți să scrieți acolo. Nicolas, Andreea. Bă, nu mai era bani pe masă, nu mai în internet. O să vă arăt când o să am internet. Da? Am tocat.ca pe internet. Dar nu am niciun clipează acolo. Bună, bună, eu sunt Sisi. Astăzi facem un nou videoclip. Parcă e acasă și fac. Astăzi Cine a luat-o acasă? ne jucăm N-am luat. pe Cristiano Ronaldo. Nu știu, dar am uitat să fac un intro. Asta vreau să vă spun de mult. Vreau să vă sper să fac ceva care de tot. Dacă a văzut cineva aceste primul să mă anunțați. Asta vă rog să mă anunțați pentru că o să vă zic ceva rău de tot are barba. Întâi mai vreau să sună pe dreapta stânică, what the fuck. Puteți să ziceți what the fuck înseamnă un sens în dreapta. Nu știu ce fac asta. Toc. Dog înseamnă câine, da, dog înseamnă câine. Hei, mamă! Hai să vorbim cu Ben. Astăzi sunt cu Ben.
are și alte jocuri. Trebuie să fie descărcat pentru că o să fiu clipul pe el. Și o să apară un pic așa mai tare. Am Instagram, dacă vreți să știți. Am Roblox, dacă vreți să ne jucăm Roblox, să vă fac un vlog.